Salut prieteni, numele meu este Bogdan, pe canalul de YouTube Let's Make the Money. Vă rog frumos like și subscribe să susținem aceste postări. Sunt două meciuri care abia s-au încheiat astăzi. Levski, meci amical, peste două goluri, deci la două goluri în meci primeam miza înapoi. Meci care a ieșit, deci este câștigător. Al doilea bilet, cu un singur meci pe bilet de altfel, Lyngby Elfsborg, într-un turneu amical, X2 pentru Elfsborg, acesta a fost pus pe live când Lyngby conducea cu 1-0. În final au câștigat cei de la Elfsborg, biletul este câștigător, deci doar de astăzi avem două câștiguri. Pariați responsabil, am să revin cu o nouă postare pentru predicția serii de astăzi, marți 7 februarie 2023.